Am făcut astăzi un săpun natural din uleiuri vegetale, adică din ulei de măsline cu macerare de plante, ulei de cocos, unt de shea și unt de cacao, saponificate cu hidroxid de sodiu, fără parfum. Le-am pus în această cutie de lemn și sunt pe calorifer pentru că am vrut să intre în faza de gel. Săpunul arată așa, sper să nu cadă capacul în el. A intrat în faza de gel, nu știu dacă pot să vă arăt, nu știu dacă vă dați seama. Înseamnă că temperatura este ridicată, iar săpunul va ieși perfect. Nu aveți cum să vă dați seama de miros. Nu știu dacă ați mirosit vreodată vreun săpun natural. Dacă ați cumpărat de la Savonia sau alte firme care fac aceste genuri de săpunuri saponificate la rece. Dar mâine îl voi tăia și vă voi arăta să vedeți cum arată după tăiere. Este neparfumat pentru că vreau să-l folosesc atât pentru față cât și pentru spălat pe mâini la bucătărie, să spăl inclusiv fructele și legumele cu el, așa încât nu l-am parfumat nici măcar cu ulei esențial. Dacă sunteți interesați, voi încerca să fac o filmare cu modul în care se prepară un săpun natural din uleiuri și unturi vegetale sau vă voi da o rețetă. Poate sunteți interesați să vă faceți singuri. Câțiva ani de zile, 9 ani de zile respectiv, că din 2014 până în 2023 am avut un PFA în care făceam și vindeam săpunuri naturale, lumânări naturale, creme și alte produse cosmetice realizate toate manual. Am avut un succes teribil până în 2023, când am considerat că am muncit destul și mă opresc. Mâine vi le voi filma tăiate, să vedeți cum arată. Să ne auzim cu bine, vă pup!